Cred că mi se potrivește titlul tati part-time, pentru că eu pentru nepoțelele mele mai sunt câteodată, da, tătic. Îmi iese uneori, dar cam într-o oră jumătate, două mă... Nu mai poți, gata, ți-ai luat o pauză. Păi și ce o să faci când o să devii tătic? Gândesc că se schimbă ceva în mine acolo și o să fiu altfel copilul meu. Am înțeles că e altă stare când are stofă totuși de tată, adică este, îl vezi un bărbat așa implicat, îi plac copiii, se joacă cu ei. Da, îi plac foarte mult copiii. Vreau să spun că am o nepoțică, Petra o cheamă, și este atașată enorm de Valentin și crede-mă că îl vede de 2-3 ori pe an, așa că nu prea avem timp să mergem acasă atât de des. Simt cel mai bine. Da, și îl sună și vorbesc pe video și întreabă de Valentin și zic: tu, fată, dar tu n-ai și tu mătușă, zic eu. Da, bună, te pup. Vali, ce faci? Eu sunt acolo, da. Eu mă joc cu ea, îi fac toate voile. Și nepoata de la Târgu Jiu, Nati. E topită după mine. Copiii, în general, mă iubesc, dar, repet, încă n-am răbdare. Pregătește-te de pe acum, știi cum e. Pregătesc psihic să vedem ce spune filmul. Dacă te face să faci un copil. Da, vedem. Încă copilărim noi. Ce iei de ziua lui? Zi-mi mie în șapte să n-audă el. Nu pot să zic că e surpriză. Mi-a luat 100 de euro din portofel de dimineață. Nu e adevărat, nu, i-am pregătit ceva frumos, dar nu pot să zic nici în șoapte, pentru că are urechile foarte ascuțite și mă aude oricum, da, nu pot. Nu să contează, zic, să știi că mie nu-mi plac cadourile. Absolut deloc, mie îmi place. De ce nu mi-ai spus mai devreme, că acum am dat banii? Da, am spus, mie îmi plac oamenii să fie lângă mine, să simt că mă iubesc. Să faci cadouri, nu-ți place? Nu, prefer să dau bani. Adică, nevestii mi trebuie să iau cadouri, că ea nu acceptă treaba asta, dar am prieten la care merg frumos. I-a pus un ban în buzunar să-și ia ce vrea. Da, știi cum e, că nu-ți bați tu capul pe la cumpărături, dacă îi place, dacă nu-i place, așa e. Ce? Poate nu-i place, de unde să știm dacă îi place sau nu? Și așa banul se rezolvă, cu banul se rezolvă orice.